Whatever you gon' do, I take your mind off whatever you're gon' do. Just sit back and relax to the sound of the saxophone. But that don't mean I ride around with the wax up. You make you lose a couple pounds in the sack. Uite, prietenii mei aici, prietenii mei, Cătălin, cu Cicanu și cu Laurențiu, muzicanții Olteniei, tata aici la Căciulata, la Casa Românească, baie termală așa după șpriț, o revigorare așa. Cum vă simțiți? Ne simtem bine. Da, vă simteți bine? Ne simtem bine. Da. Apa caldă, Da. trebuie. Femeile voastre, știu unde sunteți voi acum? Sunt cu minți acolo, sunt cu minte, stau cu minte. Vedem noi, ne ajungem acasă, vedem noi. Da, că și așa. Toate bune până aici, vedem noi acasă. La gârlă aici. Și a mea știe unde sunt. A mea Aici la știe. gârlă e bine. La... Ne-a apărut gârla asta pe drum. Ce să mai? Ia uite, priviți. Look this. Un pic de munte, un pic de munte. Ha? E odihnit, a dormit mai mult decât mine. Nu prea am putut să mă Apă odihnesc. termală care vine direct din munți. Spune tu care cum e istoria aici. Nu știu exact. Istoria, nu știți? Care știe istoria de aici, mă? Ia zi, Cătăline. Nu spun nicio istoria, nu. Istoria. Apa asta, de unde vine apa asta Apa fierbinte? din pământ. Din pământ? Din pământ, da. Dar nu vine din munți? Din pământul munților. Din pământul munților. Apă fierbinte, termală, care face bine la ficat, boșoci, splină, rinic, Oase în primul rând. gât, stomac, La urechi, Pipotă. la pipotă la urechi, la gură, la... și este cea mai bună după un șpriț. Înțelegi? După ce ai făcut o escaladă de șpriț, cu friț, Și vii aici, tată, la piscina asta frumoasă de apă După ce ai făcut termală. un șpriț cu friț, Da. Și după ce ai mâncat o jumătate de proțap, Și o jumătate de proțap. Bine, bine zis și tu. Și vinul... Ce să mai? Da. Vinul Pelin jumătate lipsește de proțap merge cel mai bine acum să dai. Pun un pahar de vin rece, alb. Da, da, un pahar de vin Da, un rece pahar alb. de vin pe buza Șpriț. piscinii. Da, dar data viitoare o să facem lucrul Ia stai tu acolo așa frumos, așa cum ești tu, pe persoană. Nu, mă, nu, capul mai jos un pic. Așa, tată, avă-la. Ia-vă câte o fotografie așa. Fac de aia cu 360. Nu merge, mă, nu merge direct. Deci e bun telefonul, deci nu e răs. Băi, e bun, dar nu prea. Adică, în banii ăștia, Dă-i-mă cu tine. E făcut și pe aia. în banii ăștia, da. Dar ce să mai, ne facem treaba cu el. Ne facem treaba, tată, că să vezi după aia vizualizări. Vizualizări ce avem pe filmulețul ăsta. Punem pe vlog. Așa. Deci, frații noștri, vă așteptăm aici la Casa Românească. Casa Românească, unde se mănâncă bine. Hotel de 4 și de 3 stele, sunt două corpuri. Da, priviți, Pizza pe vatră e după ora 4. Care bună. Care bună. Aici avem recenzii foarte bune, muzica, o... avem noi grijă. Da, vă oferim noi muzică Best Latina, da? Deci așa. Intrați frumos, avem sambal, avem contrabas, tobițe de Moldova, genurile muzicale. Da. Tobiță de Ardeal, Ce cântăm? tobiță de Bihor, tobiță Da, fiecare zonă cu tobița lui. Da, Ce să mai... cu break-uri, cu tot. Cu break-uri, cu tot, cu toate sistemele, cu muzică, cu sonorizare, cu tot. tot ce trebuie. Doar ca dumneavoastră să apelați la 07223, voi 23, nu-i 24. Da, hai domnule să spunem numărul corect. Da. Nu? Domnule, nu domnule, afișați pe site. intrați pe YouTube acolo la Musical Best Latina și acolo vedeți. Că nu e frumos să spunem numărul de telefon, nu de asta, de ne aude englezul ăla de spate. Ne aude englezul ăsta de spate și după aia vă sună noaptea. Ce faci, băiatul meu? Hai la un șpriț. Știi? Și am probleme cu nevastă mea, după aia ce că ălea. Știi ce zic? Da. Că și asta. Are un pic de apă telefonul meu? Da? Lăsați acum. Nu, e că nu are apă. Păi dar unde suntem noi? Suntem la apă? Prea mișto telefonul ăsta. E bine, bă, ce ai? Nu prea E bine. e bine. Făcut treaba. Nu mai e un E telefon. bine. Și domnul impresar,
Domnul Îmi place Engles. lui apa fiartă, în cameră 2000 de Cel mai grade. bine, cel mai bine la căldură. În cameră are 2000 de grade. Cel mai mult îmi place la căldură. Hai, tată, ia uite ce mișto se vede. Să mai, se vede? Cel mai Bine, frumos dacă mă las și așa Ești un născut pic, în ianuarie, ce să mai telefon așa un pic, bine că nu bag în apă. Nu mai. Da, nu mai am mult, da. Noi ne-am întâlnit aici la piscinuța magică. Data viitoare să veniți și aprovizionați cu un vin sec alb. E Dacă fix se pe- poate... Ai vreo denumire? Cum? Ai vreo denumire la vin? Ce-ți place? Da, Budurească, budurească, de fume de budurească, demisec. Da. Știm restul ce trebuie. A, domne, acum am eu pe prietenul meu care are pe cumnatul lui, se află în zona Olteniei, mai precis în, cum îi spune? Cepari. Cepari La sau Cepari. Comuna Pleșoiu, Așa? Comuna Cârlogani. Vinuri bune. Vin pe Oltenia. Ai, tată. Dacă vreți să... Cumnatul meu Cornel Apelați sau la cu- Butoaie. Apelați cu butoaie. încredere. Apelați cu mare încredere. Ce să mai... Este Vin de ceea ce calitate, trebuie. fără zahăr, fără... Trei seara și a doua zi ești la fel de... Nu, a doua zi. La fel de pat. Are un singur defect că este făcut din struguri doar. Hai, avălă, ca idee. Aia ca idee, da. Ca idee. Da, unii care au capul prost, eu am capul prost câteodată. Și al doilea defect, Și- nu prea ne vede la muncă cu sapa. Da. Cu... deci să Este faci indicat, asta e pentru special pentru cei care sunt cu șprițuri. Înainte Nu, de nu, culcarea, nu. dacă ai șprițuit toată noaptea până dimineață, că te-ai culcat la 4, la 5, înainte să pui capul pe venă, e tată un antinevragic sau un paracetamol. Dimineața e strong. Mai există Dacă o nu, metodă. vai de capul tot dimineața Mai și o să există o pățești. metodă. Ia spuneți, domne, rețetă, altă rețetă. Altă rețetă. Înainte să te culci, Așa? înainte să te bagi la somn, Da. faci un duș Da, da. și după aia dormi cu mine în pat. E o noapte care a dată dorm cel mult 2 Ce ore, să mai? restul pe unde apuci. Să fac spume dacă știu. Al meu nu să fie, cum sfără el, nu sfără nimeni. Da. Prietenul meu, ce să mai, l-am amenajat toată noaptea, am învelit, Ce vesel e, Ia, ia, uite-l, ia. bă. l-am Zi-mă. învelit, Așa. că era foarte frig, erau 300 de grade în cameră. Da, mai N-am putut să multe mă odihnesc deloc. deloc m-am odihnit. Dar de ce, domne, în ce cauză? De La cauza muzică căldurii, nu? Nu, omul are un preludiu din do diez minor Da. și o știe toată doamna. Bambas. Și ține mult. Ține mult și în sus și în jos, ce să mai e cama lui. Care e ăla lui Șostakovici? Da, să stacă. Do diez minor. Da. Ce să mai, domne? Cu alte cuvinte, Cu alte cuvinte, Ți-ai făcut treaba? Cu ochii deschiși. a revenit acum, Ți-ai ne-a făcut revenit. treaba cu ochii deschiși? Hai cât ai avut gardianul aseară frumos? Ne-a revenit, ce să mai. Cum stăteai la 4 așa, fără ceva, cu planton. nu Avea- văd ce bine era dimineața cum cărai la box. Da. Avea în față... Și tu cum ajutai toată Cum a lumea fost că era treaba câte o aia cu boxă și el lua bețele de la tobă. Acest om a dormit Corect. 7 ore și a cărat 2 bețe de Ne-a tobă. ajutat, a cărat Deci, bă, bețele și caietul. da. caietul. Da, dacă idee, m-am ca trezit idee. dimineața, avea Laurențiu în față cartofi prăjiți, murături, Da. proțap. Avea de Ce toate. trebuie, tot ce trebuie. Vinul pelin în față, Cum e mai bine? Da. tabacul era în pat. Cum era mai bine decât să te trezești dimineața cu groțapul? Cu ochii scuși. Hai să mai vorbim ca mulți. Da, da, da. Bateria mea, Merge bateria, merge. Ce baterie are telefonul ăsta, vezi? Music band-ul. Ce? Da, Duba este acolo. Asta a venit și prietenul nostru, Fritz, care a fost ziua lui și am făcut o lată 3 zile și 3 nopți, ca în povești. Așa, domne, să vedem aici așa. dar unde am fost noi mai exact? Am fost la Voineasa, Voineasa, la un prieten bun de familie, unde are o căbănuță mai mare așa. Din lemn, rustică, S-a terminat. Aleală, pileală, soveneală, distracție maximă, cășaș. cât cuprinde. Da. Mai puțin somn din partea mea. Domne, o salutare și ceva, o transmisiune pentru fanii noștri. Vă așteptăm să veniți în număr cât mai mare, Așa, aici la Casa Românească, da. împreună cu prietenii, prietenele, Nevestele, amantele. nevestele, Am că și amante, băi, mai sunt și de ăștia mă, care au amante, frate, nu ca noi așa, Da. așa cu minți, așa cu familie, așa. Așa cu familie. Da, Două vorbe? Vă așteptăm pe canalul de YouTube. Care îl sopot. Nu aici la piscină, că se aglomerează prea rău. Așa. Și Cu un vedeți like, acolo cu toate un noutățile, subscribe. Abonați-vă, vedeți toate noutățile pe urmăriți canal. Așa. Acum fi gică, două Da. vorbe. Da, vă așteptăm să ne subțineți când venim, avem instrumentele cu noi frumos. Țambal, tot ce trebuie, tobă, Ce să mai. repertoriul din toate zonele. Voi să fiți cu noi că muzică e destulă. Recomandăm și telefonul care este un telefon Da, telefonul colegului meu, foarte ud, Laurențiu. foarte ud în situația Sper de să față. vă placă, 25. sper să vă placă cum am filmat.
Nu suntem profesioniști, dar nici... Ne facem treaba. Da. Nici patru jocuri. Hai, v-am pupat, sănătate, numai bine data viitoare. Sănătate. Ciao, ciao. Gata, tată. Gata vlogul. Chidă-te, bă. Țăranul. Nu știe țăranul, bă. Cum să închide asta, bă? Care e un buton în spate. Care, bă? Apeși pe start, închis. Gata, s-a închis. Uite, mă, că merge în continuare. E bine că filmezi. Laure, Așa telefon. Ai căltaiul. Laure. Da. Bă! Știi ce era mișto să nu fie apăsat pe filmare? Bă, tată, uite! Uite să oprește, bă! Vă uitați de Păi nu, s-a blocat. Asta nu e obișnuit să... Dar dacă îl închizi de sus de la buton, de acolo, butonul de sus. Bă, vie bine să ții filmarea. Închizi aici. Noi suntem buzi și nu faci atingi. Închide de acolo.